Inspectoratul pentru situații de urgență Gorj a desfășurat astăzi un exercițiu de urgență în urma unei simulări programate. Scenariul prevede alarmă de cod roșu cu victime surprinse de apele învolburate ale Jiului. Alarma s-a dat în prima parte a zilei, când echipajele au pornit în salvarea celor surprinși de ape, conform scenariului. Echipajul SMURD, pregătiți-vă, sunt două victime găsite pe cursul apei. Veniți la punctul de adunare, răniți să preluați victimele să fie transportate la spital, recepție. Serviciul de gospodărire a apelor a acționat prin crearea unor diguri pentru evitarea extinderii inundațiilor. Am reușit să ne atingem, bineînțeles, obiectivul exercițiului de astăzi, dar mai mult decât atât ne-ar interesa ecoul acestui exercițiu, încât să conștientizăm cu toții că există posibilitatea de a ne mobiliza rapid, dar alături de noi trebuie să fie, bineînțeles, și cetățenii, nu numai în situații de urgență, și pe parcursul activității noastre de zi cu zi, să păstrăm cursurile de apă curate, că orice blocaj, orice ambuscadă conduce la devierea în caz de debite mari a cursurilor de apă și ne produc necazuri. Persoanele evacuate au fost transportate la tabăra de sinistrați, unde li s-a oferit cazare, hrană caldă și asistență psihologică și religioasă. Am mobilizat în cadrul acestui exercițiu cele mai noi mijloace intrate în dotarea instituției noastre și mă refer aici la tabăra de sinistrați pe care o avem montată și pe care o vedeți, care conține 30 de corpuri care adăpostesc aproximativ 200 de persoane. Tabăra mobilă include și o bucătărie mobilă care are capacitatea de a prepara 250 de porții de mâncare în aproximativ 3 ore. Avem persoane evacuate, avem persoane cazate în tabără, cărora le oferim asistență medicală, asistență psihologică, religioasă și, bineînțeles, hrană. Ce ați învățat noastră în cadrul acestui exercițiu? Că suntem aparte. Cum s-au mișcat echipele? Foarte bine. Credeți că ar fi pregătite să intervină dacă, Doamne ferește, ar fi da, o situație da, cu adevărat? Da. Au fost vreodată probleme aici, în comuna dumneavoastră? Nu. Până acum nu. A fost super. Ce ați învățat dumneavoastră că trebuie să faceți în caz de inundații? Și un raport. Să ducem din casa afară, să ne ferim, să... Și aveți sprijin, iată, ați avea variante pentru a vă apăra de aceste fenomene. Da. Cum se par dotările? Foarte bune. Pregătirea, știu că... Da. Autoritățile locale din Bâltenie susțin că în situația unui caz real ar avea nevoie de sprijin de la stat. Avem o problemă în ceea ce privește finanțele alocate sau banii alocați pentru dotări. Deci noi la nivelul Comunei Bâlteni avem o dotare în ceea ce privește o dotare mare, dar a trebuit să alocăm mai mulți bani pe această temă. În varianta în care avem situații de genul acesta, trebuie să ieșim cu toată dotarea și să salvăm populația. Acesta nu este primul exercițiu organizat de echipajele de salvare, în trecut astfel de simulări fiind desfășurate cu succes.